Bună ziua, vărsătorii mei frumoși și bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre provocarea și surpriza lunii iulie pentru voi, toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în vărsător. Vom începe ca de obicei cu provocarea și cărțile ajutătoare, să zicem așa, da? Și apoi vom trece la surpriză. Începem să vedem. Vărsător, provocarea lunii iulie 2024. Care este ea și cum putem ajuta, dragii mei? Provocarea lunii iulie pentru vărsător, ok, avem aici as de spade, adevărul. Adevărul, sinceritatea, dreptatea ta. Care este dreptatea ta? Care este adevărul tău? Aici este vorba de a susține, nu într-un mod căpos, da? Pentru că aici avem, spada are două tăișuri. Putem să facem, să ne eliberăm spunând un adevăr sau putem să facem rău spunând acel adevăr. Depinde cum folosim. Eu întotdeauna, mie îmi place asul de spade să le explic așa, pentru că nu trebuie să uităm. Nu avem niciun personaj aici, nu avem avem doar limba, dacă vrei, da? Spada reprezintă o limbă. Ce limbă vrei să vorbești? Acea a dreptății, corectitudinii față de tine, să eliberezi un adevăr, sau vrei să spui lucrurile așa, trântind, să nu mai folosesc cuvinte populare, că mie îmi place să vorbesc așa popular, dar trântind adevărul pe masă, indiferent dacă faci rău sau nu. Ești provocat, cel puțin, să deschizi o discuție clarificatoare pentru a rezolva o problemă pe care o ai, probabil. Hai să vedem ce cărți ajutătoare avem pentru voi, dragii mei, ce te poate ajuta să te eliberezi odată prin cuvinte, da? Prima carte, 10 de cupe, interesant. Poate discuția care trebuie să o ai este în legătură cu familia ta sau cu anumiți membri ai familiei tale. Rege de monede, ar putea să fie cu soțul sau soția aici. Avem reprezentantul sau figura partenerului de viață, indiferent că e femeie sau bărbat. 10 de bâte, te stresează foarte tare această discuție, din câte observ, și avem 7 de bâte. Ești pe protecție. Eu simt aici pentru unii dintre voi că voi într-adevăr aveți de spus ceva, doar că nu îndrăzniți să spuneți. De ce? Poate e ceva deranjant, e ceva care te stresează. Discuția te poate stresa în sine și de-aia o tot dai așa de pe azi pe mâine. La berbec am mai văzut acest aspect. Nu știu dacă aveți legătură cu un berbec sau poate voi aveți, nu știu, cred că la berbec era, dacă nu mă înșală memoria. Ori aveți voi, nu știu, luna sau ascendentul în berbec, planete importante, multe planete în berbec sau partenerul de viață e berbec și așa mai departe, sau ascendent, da. Te tot frânezi. În momentul în care ajungi la o limită, parcă îți vine să scui pe așa adevărul ăla, da? Dar după aia te frânezi. Aici există, ce are legătură, îmi vine să spun aici, cu partenerul de viață. Da. Ok. Trecem la ajutor. Ce poți tu să faci să te eliberezi în sfârșit, să eliberezi acel adevăr, acea discuție pe care o tot amâni, da? În primul și în primul rând, gândește-te dacă te face fericit sau nu să ții în tine adevărul ăsta al tău. Poate pentru alții dintre voi n-ar strica să vă consultați cu un membru al familiei voastre, poate, nu știu, un copil sau poate, nu știu, un mama, tata, nu știu, habar n-am, cineva apropiație care te poate ajuta să formulezi, îmi vine să spun, în mintea ta, pentru că spada, în afară de faptul că ne vorbește despre vorbe, ne vorbește și despre mintea noastră. Să ne structurăm mintea în așa fel încât discuția să o structurăm în mintea noastră, să avem mintea clară și să punem așa pe hârtie
cam cum ar trebui de fapt să deschidem discuția asta, ca să fie una clarificatoare, nu una tăioasă. Da. După cum am zis, pentru alții dintre voi ar putea să fie aspectul ăsta de a vă consulta cu altcineva din familia voastră privind realitatea. Care e realitatea ta în relația respectivă? Pentru că eu simt aici că e vorba despre discuții clarificatoare în relație. Ce lipsește sau ce nu-ți convine, ce te stresează, ce îți produce anxietate, ce este ceea ce atât de tare te cocoșează în relația ta. Dacă vorbim despre prima variantă care am zis aici că e posibil ca acest 10 de cupe să ne spună ca ajutor, uite-te și vezi cât de bine te simți în relația ta, ești fericit, nu ești fericit, dar fii corect, fii realist. Regele de monede știe ce are, știe ce deține. Dacă tu deții această fericire, ești ok în relația ta, dar există anumite lucruri care nu-ți convin, care te apasă foarte tare, nu mai amâna aici, ca și cum nu te mai frâna. Deschide-te, spune-i celuilalt ce ai de spus, în așa manieră încât să celălalt să vezi că înțelege de fapt ce te apasă pe tine, ca să se poate rezolva situația, să nu mai existe între voi nicio frână, nicio limită și așa mai departe, da? Sau cel puțin din partea ta. Dacă vorbim aici despre cineva din familia ta care, după cum am spus, te poți sfătui cu acea persoană, din nou privind realitatea, din nou privind poate această persoană poate fi, de ce nu, tatăl tău, care să-ți dea un sfat în ceea ce ar... Dacă tu ești femeie, ca să mă înțelegi, dacă tu ești femeie și vrei să-i comunici ceva partenerului tău și tot amâni aici discuția asta și ai o figură masculină în familia ta, că e tatăl tău, că e un frate mai mare sau de ce nu, un prieten bun care tu consideri că e parte din familia ta, aici e vorba despre acea persoană care îți inspiră foarte multă încredere, care putea să-ți dea opinia unui mascul, să spunem așa, despre această discuție. Dacă tu vrei să spui partenerului tău, nu știu, m-am săturat că numai eu fac de toate în relația asta, consultă-te cu o altă figură masculină care să-ți spună cum ar percepe soțul tău discuția asta, dacă nu o spui într-un fel sau altul, nu să-l pui în defensivă pe celălalt, ci să participe la această discuție pentru a clarifica situația, da? Deci aici e vorba despre sfatul de genul ăsta. Dă-mi opinia ta ca bărbat, să înțeleg cam ce ar putea să simtă sau să creadă al meu despre discuția asta care eu vreau să o am cu el. Da. Foarte interesant. Aici ce te mai poate ajuta este să nu mai faci tu mai mult decât ar trebui. Aici ca și cum, da, ok. Dacă tu, supărarea ta sau discuția pe care tu vrei să o ai este în legătură cu faptul că tu depui prea multe eforturi și celălalt poate nu face atât de mult, ia uite-te tu puțin și nu cumva tu să fii cel care sau cea care ia toată greutatea acestei relații pe umeri ei fără să-l responsabilizeze pe cea. Adică ei din responsabilitățile partenerului, asumându-le că sunt ale tale. Și aici e vorba despre asta. Dacă te deranjează acest aspect, nu mai face, pentru că ești tu, ești de vină, să zicem. Mie nu-mi place să spun ești de vină, pentru că întotdeauna ne învinovățim după aia și cădem în extrema cealaltă, în care zicem, aoleo, ce fraier sunt, nu știu ce. Nu e vorba despre vină, da, îmi cer scuze că am folosit cuvântul ăsta, dar e momentul să văd și eu că, băi, și eu, de ce exagerez, de ce fac ceea ce ar trebui să facă celălalt, de fapt, da? Și atunci, bineînțeles că în momentul în care tu îți dai seama, conștientizezi, pentru că asul de spade este și conștientizează un mare adevăr. Poate tu, aici nu vorbim pentru alții dintre voi despre o discuție, ci vorbim despre a accepta că ceva se întâmplă, nu e ok, ceva mă stresează, ceva mă deranjează și acel ceva ar putea să fie al tău, pentru că tu te încarci cu ceea ce nu îți corespunde. Da.
Ultima carte de ajutor, 7 de bâte, este limitarea sau este frâna pe care mi-o pun. N-am curaj să deschid discuția că nu știu cum o să fie. 7 de bâte reprezintă sistemul nostru de apărare. Dacă eu consider că poate ceea ce am de spus este nu neapărat periculos, ci ar putea să fie, să producă o, nu știu, simt că mi-e teamă că nu știu unde va duce discuția asta, sistemul meu de protecție, să zic așa, îmi va spune nu e momentul. Și nu e momentul, dar eu nu mai pot să duc, da? Ei bine, când ajungem în această poziție de 7 de bâte și în același timp nu mai suportăm o situație, știind că trebuie să comunicăm acea situație pe care nu mai putem duce, 7 de bâte ca ajutor vine și spune depășește-ți într-un fel sau altul frica. Frica este cel mai mare dușman al nostru și în același timp cea mai mare protecție a noastră. Da? Poate e vorba despre frică. Nu neapărat frica unde o să ducă discuția asta, ci frica de ce va fi după această discuție cu soțul meu sau cu partenerul meu de viață sau cu familia mea. În momentul în care conștientizăm că ok, mi-e frică, dar în același timp nu mai pot să duc situația asta, clar ce facem? Ce am zis mai devreme, da? Cerem un sfat sau o părere din partea unei alte persoane și în ciuda fricilor spunem acest adevăr sau 7 de bâte spune, indiferent că ți-e frică, că nu știi unde va duce această discuție, deschide discuția fără niciun fel de barieră, fără niciun fel de frână, ca să poți ajunge aici la o clarificare. Deci, cu cât mai mult ne ascundem în spatele, hai să le numim, barierelor noastre, fie ele care ori fi, că e frică, că e, nu știu, alte norme, alte chestii care ne împiedică să rezolvăm o situație, cu cât ne ascundem în spatele acestor limite, cu atât mai greu ne va fi nouă să impunem în același timp o limită celui care credem că ne stresează sau celui care credem că îl cărăm după noi. Na. Aici e ca și cum fără nicio frână. Acționează fără nicio frână, deschide discuția. Pentru că altfel nu o să reușești să rezolvi problema pe care o ai, problema asta pe care te cocoșează aici. Cam asta e provocarea, dragii mei vărsători. Nu mai am altceva pentru voi. Hai să trecem la surpriză, să vedem care este surpriza pentru vărsătorii mei frumoși pentru luna iulie 2024. Surpriza. Ok. Pași de monede. Surpriza poate veni pentru unii dintre voi pe plan financiar, un proiect pe care îl aveți, care începe încet să dea niște mici roade, aș spune, nu e nimic spectaculos. Pentru alții dintre voi, surpriza ar putea să vină din partea unui copil, nu știu, poate o altă surpriză pentru alții dintre voi poate să fie un cadou, primiți un cadou sau voi vreți să faceți un cadou cuiva, da? Hai să vedem cu ce vine acompaniată această surpriză. Ei, cu diavolul! Da. 2 de cupe, interesant. Hai să vedem toate cărțile și apoi discutăm 8 de spade. Și caleașca, wow, foarte interesant. Pentru unii dintre voi, cei care vorbim aici despre o surpriză pe plan financiar, nu știu, că primești un cadou, că primești o premă, că primești o ofertă,
de un job, de exemplu, că tu ai un proiect și în sfârșit faci primii pași să pui proiectul ăla pe piață. Aici vorbim despre proiecte, vorbim de foarte mare creativitate. Ești foarte inspirat și ești foarte, hai să spunem așa, conectat cu tine, cu esența ta, pentru a crea ceva de succes, îmi vine să spun aici cu caleașca asta. Vei vedea un progres începând cu această lună, dacă doar pentru cei care vorbim că aveți proiecte, da? Indiferent de faptul că tu nu vezi rezultate mai mari decât poate ți-ai dori, da? Pentru că aici avem rezultate micuțe. E ca și cum aici se spune că la succes nu se ajunge de pe o zi pe alta, da? E ca și cum când ai plantat o sămânță, normal că nu ți se planta a doua zi. Aici e vorba de a persevera, indiferent ce creezi sau ce ai de gând să creezi în această perioadă, rămâi în conexiune cu profunzimea sau cu creativitatea ta aia foarte profundă, pentru că vărsătorii au mintea în toate părțile, da? Intră în contact profund cu această forță de creativitate, dar nici nu te lăsa cumva umbrit aici de păcăleala sau iluzia că, vezi, Doamne, Tu vrei să ai rezultate foarte mari de la început. Nu. Încet, încet, cum era proverbul ăla, încetul cu încetul se fabrică oțetul, nu? Pas cu pas aici. Nu grăbi, nu încerca să vezi rezultate gigante, îmi vine să spun, ci dă-i voie creativității tale să iasă într-un mod natural, mie îmi vine să spun aici. Creează într-un mod natural. Pentru alții dintre voi, dacă aveți o ofertă, dragii mei, atenție, dacă aveți o ofertă de, tot pe plan financiar aș spune, de asociere, încercați să nu fiți inocenți, încercați să vedeți cât este de reală și cât este de bine intenționată acea ofertă. Pentru că aici am diavolul care vine cu ispită, care vine cu iluzie, care vine cu, nu neapărat păcăleală, care ar putea să fie o minciună ceea ce îți spune, dar e posibil aici să fie foarte multă exagerare de hai să ne asociem că să vezi ce bine o să ne meargă, da? Eu nu zic că n-ar putea să meargă bine aici cu caleaș, că ar putea să vadă mult progres, dar e vorba despre ce facem când ne împiedicăm, de exemplu, sau ce facem când ne... Pentru că aici e un fel de sclavie. Propunerea asta de asociere ar putea să fie să vă sclavagească mai rău decât dacă ați avea afacerile pe cont propriu fiecare. E cumva o legătură, sau va fi o legătură, care, într-adevăr, n-am cum să nu zic că va ajunge undeva, da? Dar trebuie, ca să ajungi la acest succes, e nevoie de un echilibru. Și aici nu avem un echilibru, aici avem multă iluzie și avem multă sclavageală. Eu asta simt, nu pot spune altceva, îmi pare rău, dragii mei. Încercați să evaluați foarte bine oferta asta, pentru că e posibil să ducă la un progres, dar să nu înceapă bine. Ceva nu-mi place aici, în cărțile astea două. Da? Încercați să aflați cât mai multe despre persoana asta care vă face propunerea. Aveți grijă și la investiții. Dacă cineva vă ispitește, bagă banii nu știu unde, că o să ai dobânda nu știu câtă, sau investește în terenuri, investește în case, investește în nu știu ce, nu știu, e ca și cum te leagă. Te leagă de mâini și de picioare, nu vei putea să mai ai libertatea să faci tu ce vrei cu banii tăi, pentru că te vei regăsi strâmtorat într-un fel sau altul, da? Nu-mi place combinația asta aici. Nu vă lăsați ispitiți, îmi vine să spun. Poate fi cineva în care tu ai încredere, cel care te va ispiti.
Atenție mare. Încercați să fiți foarte, foarte atenți. Dacă vorbim despre surpriza din partea unui copil, e posibil ca unii dintre voi să aveți aici surpriza, ca copilul vostru să vă zică, uite, mamă, tată, indiferent de ce vreți voi de la mine, de exemplu, să dau un exemplu, poate copilul tău, nu știu, e pe punctul să termine, acum termină liceul, dă bacul, nu știu, sau termină facultatea și nici măcar să nu aibă un job, de exemplu, și să fie, nu știu, poate are ceva bănuți strânși aici și să zică, indiferent ce vreți voi pentru mine, eu m-am hotărât să o iau pe calea mea, nu știu. Ori nu mă duc la facultatea care mi-a zis voi, vreau să mă duc la alta, ori nu vreau să mă duc la facultate sau nu mai vreau să studiez mai mult și vreau să mă inițiez, nu știu, vreau să-mi caut un job. Aici va exista cumva surpriza, va veni din partea copilului în care vă spune că ori nu vrea ce îi se impune de acasă sau ce îi se propune, să zicem, într-un fel sau altul, pentru că se simte cumva încarcerat, da, legat, nu vrea să trăiască asta și vrea altceva. Ar putea să fie pentru unii dintre voi. Dacă nu vorbim despre faptul că se simte încarcerat de voi, e posibil să fie că copilul alege. În cazul în care vorbim despre un divorț, de exemplu, între unii dintre voi, copilul să aleagă să stea cu părintele opus celui care crede că îi se cuvine, între ghilimele, copilul. Da. E aici o dorință cumva dorința copilului de a fi el cel care decide cu cine vrea să stea, îmi vine să spun. Și e posibil să nu fie plăcută pentru unii dintre voi această decizie a acestui copil. Alții dintre voi posibil să primiți un cadou, o călătorie din partea partenerului de viață. Să vină cu surpriza, să vă zic că am rezervat nu știu unde, în ce țară sau în ce locație, un weekend pentru noi sau o vacanță pentru noi. Unii dintre voi nu o să fiți mulțumiți. O să vă simțiți obligați, îndatorați să mergeți. Nu, vă duceți doar pentru că s-au cheltuit banii, dar nu o să vă simțiți bine acolo, nu o să fiți în apele voastre. Poate comportamentul tău, probabil, sau comportamentul vostru acolo. Am două persoane și aici, am două persoane și aici, am doi cai și aici, deci aici vorbim despre amândoi. Deci unul dintre voi nu vă veți simți confortabil în acea vacanță sau în acea... Da? Deci vorbim despre senzația că mai bine nu plecam. Cam asta pot să spun aici. Nu aș spune că e o surpriză foarte plăcută pentru unii dintre voi, dacă e vorba despre asta, da? Cam asta e ceea ce vedem, dragii mei. Interesant luna iulie pentru vărsători. Nu mai am altceva. Vă pupăcesc cu mare drag și ne vedem, dragii mei, data viitoare. Ciao!